Zbor adăugat la a doua ediție, Doruți Armâni. Caseta ce o ascultați este a doua ediție. Prota ediție ți fost scoasă în 1979 z BTC. Armânii o căftară, șcaftă și alte. Cu este si bepe, vreau să vă spun că tu anul 1980 Dumnezeu vreau ca armânii de Paris să facă o însuțată armânească, tră armâname, care lucrează trasnună chiar limba. Adrați-și voi suțate armânești, așa cum facem noi, așa cum au fapt aței de Scople, aței de Bitolia, aței de Samarina, aței de Seracu și alții mulți. Ne scria un mare iatru de Atena, bumbunează Crușuva de părintească de mândare. Îți da Dumnezeu, îți bumbunează toate locurile noastre de grai și de cântiți armânești. Noi acei de Paris, facem un memoriu și îl petrecum la Madrid, scăftăm în drepturi și trei armâia noștri. Căftați, l-o vă petrețem și avouă și să ne îngrepsiți cum îl vedeți voi este lucru, ți fățem noi, trasnună chiar limba. Pe de altă parte vă pălcărsim, petrețesc în nume și adrese de armâni, învițații cu pțână carte, tineri trecuți, cu avearii cu pțână avearii, care știu că sunt armâni, ei care le iaste arșinii, zică că sunt armâni. Și noi vă le petrețem casete cu cântiți armânești și jurnale pe dulcea noastră limba armânească. Acei ți vor să ne ajută să facă alte casete de pe caseta noastră și alte jurnale de pe jurnale ce vă petrețem și să le răspândească la armâni. Și ninga un zbor, acei ți trec pe Paris, dați-ne hăbări, când vă trețeți, tras ne îndămăsim, îngrepsiți-ne cum puteți, cu grama te gărțești, îi sărbești, îi vârgărești, maginii cu grama te latinești când o știți, a zboarele sibă permâneaște. Anul 1981 îți vă duc îmbăreață la voi, la doruția voștră și la întreaga armâname. Adresa noastră este Tră Armâname, 73 Rue Galand, 75 005 Paris, Franța. Doruți armâni. Tră Armâname fu adrata este casetă tru anul 1979 la Paris, tru Franța. A răspândiți-o de învârligă lui de voi și la alți armâni. Snu armân, ți nu avdă. Zvăzăiască locurile noastre de cântic și de grai armânescu. Să știți că până tucerolul alo lipășe și mai înapoi, armânii singuri aveau să facă tru locurile noastre de Pindu, de Tesalia, de Macedonie, de Sârbii, de Tarbinșii și de Vârgărie. Avem dată oameni și dăm și astăzi din aima mării la milesli cu care noi bănăm de adun, oameni cu care este milet salavdă. Vine oara să ne mândim și tră noi. Iaste în dreptul că ani grei căzură pristri noi, frâmsim și dea-de înapoi. Putem să ne întrebăm, Doamne, ți-l o faptă de armâia hita o traptă. Mas nu ne cerem curajul și nu ne și barșinii de țihim. Patriarhul Atenagoras s-a lăvda că era armân, iar când o trițea un armân prin poli pe la el, cu hărau a zbura armâneaște. Mutriți tu lumii, mileți fără istorie, vor să aibă limba lor și noi, cu limbă de 2000 de ani, să o lăsăm astăzi? Hăbări buni vă duc. La Universitatea Sorbona din Paris, una din naima vechile, naima vzitele și naima lăvdatele universități din lumii, sfați limba armânească, așa cum o sfac ahânti alte limbi și suntu și studenți xeni ți-ți duc să o înveață. La armânii din America avem 2 jurnale în limba armânească, Frânza Vlahă și Fara armânească, căftați-le, citiți-le și răspândiți-le. Doruți armâni, când bană-ți vă fățeți trei armâname și nu o lăsați să steară limba părinților, nu o gârșiți, așa cum nu prinde să gârșiți, nici borgea ți-o aveți la chivernisa de care țineți. Dumnezeu să ne ajută!